Hei, blondinele mele și blondii mei, ce mai faceți? Bine ați venit în casa mea și în casa voastră. Hai să vă prezint casa mea și pe mine să mă prezint, că doar eu sunt aici șefa. Așa, după cum știți, am 19 ani. Dacă știți și din videoclipul anterior, hai să vă prezint. Ne-am îmbrăcat așa pentru că am fost în club cu niște prieteni de-ale mele și, sincer să zic, erau cam nesimțite. Nu mi-au dat și mie o Coca-Cola. Bine, am avut bani să-mi iau, dar am vrut să-mi dea ei. Nu, nesimțitele, nu se merg niciodată cu ele. Sunt cea mai bogată din satul ăsta și, da. În fine, am așa un outfit, un costum complet așa negru, foarte frumos. Am niște papuci, adică Adidas, Nike, alb cu negru, dacă puteți observa așa. Un lănțișor de aur cu o perlă, cu o perlă, cu o cruciuliță așa drăguță și cu, stai așa, 1, 2, 3 perle. Botoxul meu niciodată uitat pentru că mi-am pus bani în el mulți, să știți. Ochelarii, care are 2 steluțe, genele care mi le-am pus astăzi, sunt genele care mi le-a făcut. Mi-a cumpărat niște cercei de aur, niște ochelari Versace frumii. Nu mi-am luat geantă, să știți, pentru că am zis că, ne. Hai să deschidem ușa. Deci, pe aici sunt numai case sărace. Asta e casa mea universală, adică asta e cea mai bogată casă universală. Nu astea mari. Da, fie, nu mai interesează. După cum ieșim așa, nu băgați seama mesajele, vă rog frumos, mă caută băieții. Da, colegii. 14 casa și aveți așa un garaj frumos, așa avem aici de 2 bodyguards luminoși. Intrăm în cameră, vă arătăm toate camerele, să știți. Am închis ușa, da. Avem așa, garajul care sting lumina când na. Stingem. Mergem în partea dreaptă, avem o baie care tot așa am stins-o ca să... Nu știu ce. În fine, nu mă interesează. Mini bucătăria mea care gătesc foarte des. Masa. Un loc să aprind focul pentru că e frig în casă, da. Locul unde stau eu. Terasa. Așa spun corect, ok. Terasa. Un loc unde să stau așa de picnic. Grătărelul. Vecina. Hei, vecina, ce faci?